Un cadou pentru Lea. Archibald e tatăl unei șoricuțe pe nume Lea. De ziua ei, Archibald vrea să-i dăruiască o rochie frumoasă, cu nasturi mici și aurii. O rochie de prințesă. Lea merită tot ce e mai frumos. Dar astfel de rochii nu pot fi găsite în sat. Trebuie să mergi în oraș pentru a le cumpăra. Iar orașul este un loc teribil de periculos pentru șoareci. Străzile sunt pline de mașini, casele sunt pline de pisici, iar pisicile sunt periculoase. Dar Archibald își adună curajul, își pune jacheta și se pregătește pentru o aventură în oraș. Nu e timp de pierdut. Au mai rămas numai 2 zile până la aniversarea micuței Lea. Soarele e sus pe cer atunci când Archibald ajunge la prima casă de pe marginea drumului. Voi verifica, decide el. Scuzați-mă, domnule, strigă el, caut un croitor pentru șoareci. Dar omul nu ascultă. Merge mai departe, iar pantoful lui aproape că îl strivește pe Archibald. Bun început, își spune el. De acum își propune să stea mai aproape de pereți. Deja simte că e dor de satul lui. Deodată, Archibald observă o ușă mică. E deschisă. Voi găsi informații aici, își spune el. Dar foarte repede își dă seama ce greșeală a făcut. O mare greșeală. A ajuns într-un magazin cu animale de companie. Vânzătorul îl vede, iar Archibald încearcă să se ascundă într-un colț. Vânzătorul e deja foarte aproape de el. Archibald e așa de înfricoșat încât nu se mai poate mișca. Vânzătorul îl ia și îl pune într-un borcan. E o catastrofă, își spune Archibald. O să mă vândă și nu o să mă mai întorc la timp pentru aniversarea micuței Lea. Apoi începu să plângă până a dormi. E dimineața, iar soarele strălucește, trezindu-l pe Archibald. O zi, doar o zi mai are pentru a-i găsi o rochie drăguță lui Lea. Chiar trebuie să plec de aici, spune el. Se urcă pe câteva bucăți de brânză și reușește să iasă din borcan. Fără să piardă un moment, Archibald merge din cușcă în cușcă pentru a-și elibera toți vecinii. Curând, tot magazinul e plin de animale care zboară, care aleargă și care se târăsc. Toate se îndreaptă spre ușă. În sfârșit liber. Acum trebuie să găsesc un croitor pentru șoareci. Oare în ce direcție să merg? Se întreabă Archibald. Nu are idee, dar își continuă drumul. Merge mai departe prin oraș. Încearcă să traverseze strada. Pe partea cealaltă, toată lumea așteaptă, urmărind lumina roșie. Lumina devine verde și toată lumea traversează pășind pe dungile albe de pe șosea. Archibald se strecoară printre pantofii mișcători. De câteva ori, cineva aproape îl calcă, dar în final pășește în siguranță pe partea cealaltă. A fost înspăimântător. Încotro să se îndrepte? Poate pe strada aceasta la stânga? Sau poate pe cealaltă la dreapta? Și astfel Archibald se pierde în oraș. Pe o alee, el vede câteva containere pentru gunoi. Vai, containerele sunt pline cu pisici, iar pisicile sunt periculoase. Hei, aici, spune unul dintre motani.
sare în spatele lui Archibald pentru a-i tăia drumul de întoarcere. Acesta e foarte bine hrănit, adaugă o a doua pisică. Privindu-le pe pisici cum se apropie, lipsit de orice speranță, Archibald leșină. După ce deschide ochii, se trezește într-un pat confortabil, într-o căsuță pentru păpuși. O fetiță stă în fața lui. E cam de vârsta lui Lea. Bună, micuțule șoarece, cum te simți? Întreabă ea. Numele meu e Lea. Îți amintești de mine? Sunt cea care te-a salvat de pisici. Erau pe cale să te atace atunci când am ajuns eu. Și le-am alungat. Archibald zâmbește. Se pare că lumea e plină de micuțe Lea. Sunt bine, spune el, dar spune-mi, fetițo, de cât timp sunt aici? De ieri, răspunde fata. Vai, asta e o catastrofă, strigă Archibald în timp ce sare din pat. Astăzi este ziua șoricuței mele, iar eu nu am un cadou pentru ea. Apoi vede una dintre păpușile fetiței. Păpușa poartă una dintre cele mai frumoase rochițe pe care le-a văzut. Fetița observă interesul lui Archibald pentru rochiță. Te rog să o iei, îi spune ea. Ce frumos din partea ta, îi răspunde Archibald, cu lacrimi de emoție în ochi. Cât mi-aș dori să fiu acasă pentru a-i o dărui micuței Lea, dar nu o să reușesc să ajung la timp. Prea multe mașini, prea multe pisici. Nu te îngrijora, șoricelule, te voi duce eu acasă, îi spune Lea. Drumul de întoarcere i s-a părut lui Archibald mult mai scurt. Cocoțat pe umărul fetei, a ajuns acasă foarte repede. Toată familia a alergat să-l întâmpine. Era plecat deja de 2 zile. Începuseră să se îngrijoreze. Lea își deschide cadoul și ochii încep să-i sclipească. Ce rochie minunată! Tatăl meu e cel mai bun tată din lume, exclamă șoricuța.